cumpărăm. Am auzit și el de trading. Păi tocmai ce mă luai de el. Când ne-am adresat invitații conducerii judecătoriei și tribunalului, din care de trei surse? Jim, te ții numai de... I-am mai zis și noi, dumneavoastră, și de Hristos a înviat. Despre Hristos a înviat. Mare, eu sper că a sărbătorit vis-a-vis de gazele de șist, în care sunt discuțiile foarte profunde, în care se discută redeschiderea minelor de cărbune. Mare parte de minele de cărbune trebuie redeschise pentru că România și România au nevoie de energie. Și aici își face o paranteză tocmai pentru ceea ce se întâmplă și ceea ce este important acum în România cu gazele de șist. Există o dezbatere publică și e normal să fie, dar știm foarte bine că cine deține energia, deține și puterea și începe să dețină o economie puternică. Noi avem cam 13 miliarde de gaze care consumăm anual fără, rețineți un lucru, fără a avea investitori cu consum mare. Pentru că în momentul în care vrei să aduci investitori, e clar că trebuie să-i oferi și o cotă de gaze și să la un preț convenabil, din care cam 20% îi importăm din Rusia, după cum știm, la un preț destul de mare, sau cel mai mare preț de pe piață. E clar că nu putem să ne dezvoltăm dacă nu devenim independenți energetic. Și resursele României trebuiesc captate și trebuie aduse în folosul comunității, în folosul oamenilor, atât la populație, cât și la investitori. E foarte clar că sunt interese mari, e foarte clar că auzim acum tot felul de voci și de interese. Și aici sunt două aspecte care noi le gândim. Unul, știm foarte bine că Rusia nu-și permite să piardă un consumator, un client, și atunci vom vede și pe presă și în anumite dezbatere, anumite organizații, oamenii care spun că astea sunt nocive, că distrug mediul și așa mai departe. Peste tot s-a analizat foarte bine și Statele Unite, care considerăm totuși o democrație dezvoltată și ca o protecție a mediului destul de eficient acolo. Știți că deja sunt prospecțiuni acolo și vor să le și exploateze. Marea Britanie a aprobat prospecțiunile și discutând de Marea Britanie, oameni buni, a aprobat prospecțiunile și acum 2 săptămâni și acolo vor începe și România trebuie să intre în acest flux de a-și asigura energia cât mai ieftină și din surse proprii. Aici avem și s-a discutat cu Ministerul Mediului, în momentul ăsta nu se fac decât prospecțiuni, că până la urmă s-ar putea ca noi să nu avem, nu? Să nu le găsesc. Și să vorbim, chiar să avem o dezbatere sterilă și nu va fi deranjat în niciun fel mediu, în același timp nu va reprezenta niciun pericol pentru populație sau pentru mediul înconjurător, așa cum vă spuneam. Dar nu facem decât prospecțiunile, asta e de durată, probabil va dura peste până în 5 ani sau peste 5 ani, încă nu putem evolua, și vom vedea unde stăm, cât avem, cât exploatăm, cât putem să facem, dar dacă nu vom avea o energie ieftină, să știți că vom avea probleme foarte mari vis-a-vis de dezvoltarea economică și de prețul de cost al produselor. 20-30%, poate mai ales în chimie, unde se consumă foarte multă energie. Dacă vreți ca o paranteză vis-a-vis de aceste drumuri, am discutat cu domnul Dragnea, am fost săptămâna trecută cu domnul vicepreședinte Marciu și am avut discuții și cu domnul deputat Floricel vis-a-vis de dezvoltarea județului apă, canal și drumuri și sper ca într-o lună de zile să avem o situație completă și să putem, prin Ministerul Dezvoltării, de a avea
cel puțin până la sfârșitul anului, peste 150 de milioane de euro proiecte europene. Eu sper în lucrul ăsta, vedem formula pe post-mediu, pe, așa cum vă spuneam, cu, împreună cu Ministerul Dezvoltării, care ne ajută să reușim ca și în județul, și într-o colaborare cu Consiliul Județean, să reușim să terminăm masterplanul ăsta, să știm foarte bine cine trebuie în județ. Odată cu o stabilitate financiară a României, odată cu o creștere economică, poate vor reuși în ultimul trimestru al anului să scadem impozitele și să reușim să fim atractivi și pentru investitori. Încercăm să facem un lobby vis-a-vis de Dunăre, din păcate pentru județul Giurgiu. Noi suntem un județ în care nu putem face decât agricultură și să ne legăm de Dunăre ca mijloc de transport, agrement și ce se mai poate face. Și încercăm, agricultura știți foarte bine că a început să funcționeze, încercăm și guvernul face eforturi foarte mari și l-ați auzit pe domnul ministru al agriculturii vis-a-vis de sistemele de irigații. Dacă reușim să repunem în funcțiune sistemul ăsta de irigații pe Giurgiu, vom avea și producții corecte și oamenii vor trăi mai bine. Vis-a-vis de Dunăre încercăm, pentru că aici beneficiar principal este municipiul, trebuie să încercăm și să facem un efort maxim de a crea un port industrial, de a crea mai ales un debușeu pentru marfa Bucureștiului, ca ea să fie adusă pe apă vis-a-vis de țările riverane Dunării și să beneficiem de taxele și de ceea ce se poate scoate de aici. Și pentru agrement gândim la lucrul ăsta, știți proiectul meu de acum 4 ani vis-a-vis cu Bucureștiul și așa mai departe. Vis-a-vis de, atâta mai spun și mă opresc să las colegii să discute, vis-a-vis de regionalizare, o să avem gândim ca Bucureștiul să intrăm în aceeași regiune și cu municipiul București. Nu putem și nu gândim la zona metropolitană municipiul Giurgiu. Să știți că eu vis-a-vis de zona metropolitană am anumite rețineri. Am anumite rețineri dintr-un singur punct de vedere. Zona metropolitană impune investiții ale municipiului București vis-a-vis de această zonă, nu investiții guvernamentale, mult mai puține. Investițiile europene pe zonele metropolitane sunt limitate și știți foarte bine că Uniunea am avut bani mai mulți pe rural decât pe orașe, deci nu vom putea să mai accesăm aici prea multe fonduri. În același timp vom avea taxe și impozite de municipiu. Și nu pot să vin în comunele cu venituri mici ale populației cu taxe de București. E destul de complicat și e destul de mult de analizat. Dar preferăm să intrăm cu Bucureștiul în aceeași regiune, sediul regiunii, să-l avem la București, fiind mai aproape de toate județele, știți? În același timp să avem un parteneriat cu Bucureștiul vis-a-vis de investiții, vis-a-vis de zonă de agrement, așa cum vă spuneam cu Giurgiu și celelalte județe să gândească ca să fie, să devenim sateliți economici pentru municipiul București. Forța de muncă fiind o absorție mai mare a forței de muncă, în același timp Bucureștiul să reușească să ne ajute ca pe județ să avem investiții, adică să reușim să scoatem cum Ilfov oare atâtea firme, să reușim să le aducem, să le aducem în municipiu și în județul Giurgiu. Și vreau să vă dau câteva exemple de conlucrare bună, unde Joița, comuna, o știți, Bolintin, Deal, Floreștiu puțin, vreau să vă spun că au venituri excedentare. Joița, cred că are undeva la 80 de miliarde, dacă nu mă înșel, venituri anuale, tocmai pentru că s-au împins după Ilfov firmele plătind taxe primăriei și reușind astfel să aibă un buget. E, la lucrul ăsta ne gândim, știți, în colaborare cu Bucureștiul. Îmi cer scuze dacă am vorbit mai mult, las și colegii mei, domnul deputat. Cum se o mică întrebare, cum se anume regiunea aceasta? Cum ar fi dacă în altă zonă? Noi avem regiunea Sud-Muntenia, nu? Încă regionalizarea... Sunt două aspecte. Regionalizarea este un subiect destul de delicat și un subiect care, pentru că o gândire sau a unei localități dezvoltare apa stânga-dreapta, canalul care se preia apa menajeră, se preia și pluvialele, apa din precipitații. Dacă am reușit
Ei nu vor asta pentru că trebuie mărite capacitățile stațiilor, pentru că trebuie prelucrată mult mai multă apă într-un timp scurt în momentul în care avem torențial. Dar dacă reușim și lucrul ăsta, e clar că vom desființa șanțurile și începem să arătăm o orășele. Așa vom menține în continuare cu canal, dar vom menține și șanțurile alea care le vedem atât de urâte pe marginea fiecărui și în care dăm câteodată și care, eu vă spun sincer, ele nu au și foarte multe nu sunt funcționale, ele fiind întrerupte. De cât captează apa în momentul de a se mai circulă apa așa cum au ele rolul și aia, nu mai circulă nicăieri. Vă rog, domnul deputat, gata, mă opresc. În primul rând, Hristos a înviat și vă rog să îmi permiteți ca în numele nostru al organizației județene PSD să vă urăm la mulți ani cu prilejul sărbătoririi Zilei Mondiale a Libertății Presei la data de 3 mai. Întotdeauna PSD-ul a fost și rămâne un apărător al dreptului la liberă exprimare a mass media. Câteva proiecte vreau să vă prezint și eu în completare la ce a spus domnul președinte Bădălău. Proiectul Internet în școala ta, unde se vor conecta la internet peste 2400 de școli. Beneficiind de acest program, peste 700.000 de elevi și peste 55.000 de cadre didactice. Acest lucru înleznește facilitatea accesului public a instituțiilor de învățământ din zonele rurale și mici urbane, dezavantajate din punct de vedere al accesului la mijloacele moderne de comunicații. De asemenea, referitor la proiectele, programele pentru agricultură, măsura 1.2.1 prevede ca, începând cu acest an, înființarea fermelor de familie. Și, în acest sens, Ministerul Agriculturii și Ministerul de Finanțe vor pune la dispoziție un fond de peste 300 de milioane de lei pentru început, fond pus la dispoziție prin instituții bancare. Se dorește înființarea cel puțin 1000 de ferme de familie în România prin acordarea de microcredite pe o perioadă de grație, cu o perioadă de grație de 1 până la 3 ani. Aceste microcredite se acordă pe o perioadă de 10 ani cu garantare de la fondul de garantare, 80%. Se dorește a se implementa 6 proiecte de tip familial pe care le elaborează Ministerul Agriculturii, și anume fermă de vaci pentru lapte pentru maxim 20 de capete, fermă de legume în câmp pentru maxim 2 hectare, fermă de legume în spații protejate, maxim 1000 de metri pătrați, livadă de pomi și arbuști fructiferi, maxim 5 hectare, creșterea păsărilor, găini, ouătoare, maxim 4000 de capete și creștere și îngrășare porci, maxim 100 de capete. Deci, acest proiect dorește susținerea și dezvoltarea fermierilor, nu din cei mai mari, ci să creeze o clasă de mijloc și în rândul fermierilor și agricultorilor. De asemenea, mai vreau să vă prezint și programul de încurajare a consumului de fructe proaspete în școli și cu extindere și către clasele pregătitoare. Este un proiect prin care se încurajează consumul de fructe proaspete în școli, în vederea creierii unor copii sănătoși, să spunem așa. Cam atât am vrut, domnul președinte.
Mulțumesc, domnul deputat. De proiectul acela de internet în școli, credeți că vor putea beneficia? În funcție de... Nu știu câte școli vor beneficia, pentru că acum este în sfârșit faza de licitație. Cu siguranță că va beneficia și școli din județul nostru, pentru că sunt și școli care corespund cerințelor implementării acestui tip de proiect. Nu aveți încă identificat. Nu, nu. O să vă spunem la conferința de presă următoare. Domnul Sergiu Bratu ne va spune despre numirea procurorilor. Da, o să fac o foarte scurtă prezentare în așa fel încât să nu mai rețin foarte mult atenția dumneavoastră. Nu înainte de a fi... Intrăm într-o perioadă de normalitate și după lungi și lungi canoane ajungem să constatăm că politica penală a statului român care se desfășoară și este pusă în aplicare prin Ministerul Public, respectiv parchetele ca instituții, intră, așa cum am spus, într-o etapă de normalizare. Se pot pune în aplicare politici de implementare a unor noi tehnici de investigare prin intermediul acestor structuri care au menirea să realizeze politica penală. Sunt conducători care pot să-și pună în aplicare planul managerial în ceea ce privește dezvoltarea instituțiilor cu privire la care au fost investiți să vegheze la buna desfășurare a acestora. Un interimat și lungul interimat în care s-au aflat aceste instituții nu au fost de natură decât să aducă în fața cetățenilor o imagine nu dintre cele mai favorabile și să fie de natură a scădea încrederea în ceea ce înseamnă realizarea actului de justiție prin intermediul instituțiilor publice, respectiv ministere, Ministerul Public, parchetele și instanțele judecătorești. Așa cum am spus, urmează să vedem și să analizăm ceea ce se va petrece în continuare, în ceea ce privește implementarea acestor politici penale și schimbările care urmează să se producă în cascadă, conform și respectându-se statutul magistratului, în structurile din teritoriu. Cu siguranță acest lucru se va întâmpla și este firesc și normal să se întâmple. Întotdeauna când se schimbă capitanul de echipă, acesta dorește să vină cu o echipă care să îi pună în aplicare ceea ce consideră el ca strategie. Raportat la acest aspect, în următoarele conferințe de presă vom vedea dacă există și vor exista la nivelul județului nostru schimbări de structură, respectiv ale conducerii parchetelor de la noi. Instituțiile Ministerului Public, un plus pot să spun că îl reprezintă mai mult decât civilizată și pe acest punct de vedere anului trecut și acum 2 ani nu poate realiza un dialog între care se reprezinte o normalitate a actului de înfăptuire a justiției, a Constituției și cu siguranță vom vire și nouă, nouă Constituție. Eu, încă de la început de timp, este practic, s-a demonstrat prin dinamica relațiilor sociale că trebuie să țină pasul cu... am realizat o întâlnire cu domnul președinte al Comisiei Juridice din Camera Deputaților, chiar la nivelul săptămânii trecute. O serie de probleme din punct de vedere juridic și le-am comunicat prin acest lucru, făcând o mică paranteză, deplasarea raportat, iarăși revin la această Constituție, beneficiind de pentru a putea să le analizez și să le promovăm. Așa cum am promis. Nu încă un pic mai ușor, să nu ridic greutate. Deci undeva la un menaj ca... Undeva să muncesc cinstit și curat și să pot să fac față și acasă.